În urmă cu un an ne-am deschis oficial porțile. În acest timp, comunitatea noastră a crescut fizic, dar mai ales în spirit. Oameni noi s-au alăturat unei viziuni despre un stil de viață excepțional în inima orașului. Echipa noastră a livrat constant, de multe ori în tăcere, etaj cu etaj. Iar astăzi, progresul este vizibil. Silueta ansamblului se conturează pe linia orizontului, iar misiunea noastră devine și mai clară. Să aducem experiența unui hotel de 5 stele în viața de zi cu zi și să reunim într-o singură adresă liniștea naturii, vibrația orașului și intimitatea unui loc care va deveni în curând acasă.